Salut și bine te-am găsit la un nou episod din Podcast de acasă. Astăzi l-am alături de mine pe Ramon Năstase. Cu ocazia asta vreau să-l salut și să-i și mulțumesc pentru că a acceptat invitația mea la podcast. Și vouă vreau să vă zic că în cazul în care vă place ce urmează să vedeți și să auziți, să vă lăsați aprecierea prin metodele pe care deja le știți. Astăzi l-am, așa cum am spus, pe Ramon Năstase alături de mine, trainer, autor și al unor cărți și, bineînțeles, programator. Și mai ales white hacker. Și aș vrea să le explici tu oamenilor puțin ce înseamnă termenul ăsta de white hacker. Salut, Cristian, mersi mult pentru invitație. Zona de securitate cibernetică și zona asta de hacking și să sparg un site, să sparg un cont de Facebook, să sparg tot felul de chestii, când folosești termenul ăsta de să sparg, de obicei reprezintă ceva Rău. vreau să fac rău în fața cuiva sau pentru cineva sau vreau să mă răzbun sau lucruri de genul. Și hacking-ul este văzută mai mult ca o zonă de asta în care vreau să fac lucruri rele, lucruri care nu sunt neapărat benefice pentru cineva. Există și hacker buni. Deși mulți dintre noi nu am crede acest lucru, există și hacker buni. De obicei sunt două categorii, cea de black hat hacker și white hat hacker sau black hacker, white hacker sau white hat, cum vrei să-i spui. White hackers, cu pălăria albă, sunt cei buni care fac lucruri etice, care de obicei vine o firmă la tine sau vine cineva și spune: hei, uite, am această infrastructură IT, am aceste servere, am aceste site-uri, vreau să te asigur că sunt în siguranță, că nivelul de securitate este unul ridicat și în cazul în care poți să intri în ele, te rog să intri, iar la final să vii și să-mi dai un raport cu exploatările pe care ai putut să le faci, cu spargerea pe care ai putut să o faci și faptul că dacă ai putut să intri sau nu în acel site sau în acea infrastructură IT, vii cu un raport și apoi prezinți firmei, repet, într-un mod etic cu care ai un contract de colaborare, îi spui: hei, uite, am reușit să fac ABCD, acum pot să dai mai departe echipei de development să rezolve aceste probleme. Când cealaltă categorie de black hat pur și simplu nu pune niciun fel de întrebare, nu are niciun contract, ci pur și simplu: ok, hai să vedem ce spargem astăzi. Și încep cu conturi de Facebook, încep cu conturi de Instagram, te duci pe diferite site-uri și faci tot felul de prostii de genul, iar într-un final poți ajunge să plătești destul de scump cu libertatea chiar. Deci, da. Și tocmai de asta vreau să te întreb și cum e să fii white hacker în România, având în vedere că noi suntem una din țările recunoscute pentru numărul mare de black hackeri și pentru că totuși, cum ai spus și tu, încă unii când aud cuvântul ăsta hack se gândesc mai mult la ceva rău decât la posibilitatea de a exista și un white hacker care să te ajute de fapt. Da, din activitatea mea eu promovez mai mult zona de white hacking. Tot ce faci în domeniul IT, tot ce înveți, că e programare, că e securitate, că e, nu știu, servere, că e orice fel de lucruri, le poți folosi într-un scop bun sau într-un scop mai puțin bun. În România și nu numai se promovează foarte mult negativul și atunci auzim mai multe lucruri negative, dar sunt foarte, foarte, foarte multe companii și foarte mulți freelanceri care lucrează ca white hackers, ca white hat hackers și care efectiv își câștigă pâinea de zi cu zi făcând asta, făcând hacking. Și văd că crește interesul din ce în ce mai mare pe partea asta. O singură chestie care, și pentru cei care ne urmăresc și cei care sunt interesați de această are și acest domeniu și vor să exploreze, învață lucrurile, înțelege-le în profunzime și apoi folosește ceea ce ai învățat ca să do good, să-i ajuți pe alții. Pentru că sunt mulți care nu au intenții neapărat bune, se întâmplă o grămadă de lucruri de la să zic, oameni care sunt la început, oameni cu experiență foarte mare și chiar și companii care fac lucruri mai puțin etice. Dacă e să vorbim de persoane fizice, sunt multe persoane care vor să intre pe anumite servere, să intre în anumite organizații, să intre în anumite infrastructuri IT și să obțină anumite date, fie informații bancare, fie date confidențiale și apoi se duc pe piața neagră și le vând. Asta este it's a fact, să zic așa, care se întâmplă în internet.
Noi, pe cealaltă parte, putem să încurajăm pe cei care învață și care vor să exploreze mai mult zona asta. Hei, există o parte în care poți să faci o carieră super mișto, nu trebuie să spui libertatea în risc legat de partea asta și atunci poți să mergi destul de bine, să zic așa, treptat de-a lungul timpului, să înveți lucruri noi, iar apoi să te folosești de ceea ce înveți să îi ajuți pe alții. Era la un moment dat în Spider-Man o replică a lui Uncle Ben, dacă nu mă înșel, către Peter Parker, fie când a murit, fie când înainte să moară, with great power comes great responsibilities. Ce de genul și în zona de IT, e o putere ca oriunde ai fi, că ești în Timișoara, că ești în București, că ești în Nicolau, că ești în Tecuci, oriunde ești, un loc super mare sau super mărunt, tu poți să ajungi din 2 clicuri, 3 comenzi în celălalt colț al lumii. Și mai ales dacă știi să manipulezi și să te joci cu astfel de infrastructuri și echipamente IT, atunci ai o putere fantastică și tocmai de aceea eu, prin toate mesajele pe care le ofer, hai să ne folosim de această putere ca să facem lucruri bune. Și de asta mi s-a părut interesant să te întreb ce urmează. O să te întreb ceva ce mi se pare mie interesant, pentru că mă uitam puțin pe clipurile tale și mă gândeam așa, tu vii, expui un mod de a face lucruri bune în IT, doar că, exact cum ai spus și tu, bineînțeles că lucrurile alea pot fi folosite și de oamenii mai rău intenționați, care cumva să aibă un scop total nepotrivit. Și mă gândesc dacă ai cumva teama asta înainte să faci un clip, ca nu cumva unii să o ia să o înțeleagă ideile tale ca niște oportunități de a face rău. Da, tocmai de asta sunt foarte, foarte atent la ceea ce transmit și am multe materiale pe partea asta de securitate cibernetică, de cum să faci hacking, cum să spargi diferite rețele, site-uri, servere și așa mai departe, doar că le-am într-o platformă unde acolo de obicei este o comunitate VIP, este conținutul meu premium pentru cei care vor să învețe și vor să-și facă o carieră din asta. Deci oarecum e filtrat. Nu vreau să încurajez lucrurile acestea și mereu când creez un anumit tip de conținut, mă gândesc cum ar putea persoana respectivă să folosească. Pentru că oamenii în general nu sunt răi. Ei pur și simplu au intenții bune, doar că s-ar putea să aibă mai multe scopuri. Ei nu vor neapărat să facă hacking, ei vor să fie în centrul atenției, vor să se simtă superiori, vor să se răzbune pe cineva care i-au făcut nu știu ce. Primesc multe mesaje de la copii, aș putea să spun, pe Instagram, care spun: hei, uite, spargem cum să sparg contul ăsta de Facebook al prietenei mele care m-a lăsat, ok, și am 13 ani și am avut o relație de o lună. Super. Genul acesta de persoane care de obicei caută să facă lucrurile acestea, dar o fac din nevoia lor de exprimare și mereu caut în ceea ce fac hei, nu e despre asta. Hai să revenim în lucrurile cu adevărat importante, hai să construim lucruri. Sunt foarte, foarte axat și mai ales din perioada asta, în următorii 2-3 ani, o să vin foarte mult cu mesaje de hai să ne folosim toată această energie pe care o avem și să o transformăm în lucruri bune și benefice pentru ceilalți. Hai să-mi iau tot timpul pe care l-am, poate toată frustrarea pe care l-am față de părinți, față de colegi, față de prieteni, față de familie și hai să o duc într-o energie care să mă ajute să construiesc ceva benefic, să-mi fac anumite proiecte, să construiesc anumite website-uri, să construiesc anumite aplicații mobile și astea, mai întâi să încerc să-mi rezolv mie o problemă personală, iar apoi, cine știe, poate dintr-o vorbă, dintr-o discuție în alta ajung să-mi dau seama că, hei, și altcineva se confruntă cu ceea ce fac eu, cu problema pe care o am eu și din partea asta o să ajung ușor, sau persoana respectivă o să ajungă ușor, hei, uite, persoana aia se confruntă, le-am dat aplicația care eu am creat-o și văd că ei au început să dea mai departe. Și atunci, dintr-o dată, încep să devii mai cunoscut, oamenii încep să-ți folosească aplicația și tu ești
wow, super tare. Iar la un moment dat ajungi chiar ca aplicația respectivă să devină un punct central de focus pentru tine, un fel de lucru pe care tu vrei să-l dezvolți, cum faci și tu, Cristian, aici. Vrei să dezvolți o anumită comunitate și vrei aduci mai mulți oameni care să împărtășească mesajul lor, cum și eu fac în comunitatea mea, la fel și în contextul ăsta. Deci caut pe cât de mult posibil să iau acest hate care se poate transforma și energia care internă să o redirecționăm spre a face lucruri bune și benefice pentru ceilalți. Pentru că spuneai că sunt mulți oameni care nu sunt neapărat rău intenționați, dar care îți scriu și spun, hei, uite, vreau să spar contul ăsta. Și vreau să vorbim aici puțin despre subiectul ăsta, pentru că majoritatea oamenilor nu au parole foarte serioase la conturile pe care le utilizează. Și dacă poți, te rog să faci un scurt ghid al utilizatorului, cum se poate el proteja de hackeri. Ce nu trebuie cumva să aibă în parola lui. Super, mersi că ai adus asta în discuție. Chiar urmează în următoarea perioadă să postez pe canalul de YouTube un fel de ghid de cum să securizezi dispozitivele personale și ce să ai în vedere, ce să faci pe partea asta. În primul rând, poți să folosești două instrumente. Niciodată nu-ți construi o parolă din cap care să aibă lucruri personale în ea, pentru că cineva poate... O chestie în zonă de securitate, securitatea cibernetică merge mână în mână cu psihologia, pentru că în spate sunt anumiți oameni care construiesc programe, care construiesc infrastructură IT, care pun lucrurile cap la cap, le leagă. Sunt oameni care gândesc. E bine, tu dacă te apropii de un anumit om cheie, dacă cineva se apropie de tine, Cristian, și te înțelege, te cunoaște, îți pune anumite întrebări, îți înțelege cum gândești, poate să folosească anumite instrumente și să vină cu un anumit set de parole, să zic, variante de parole care te pot descrie. Și la un moment dat, persoana respectivă poate să facă ceva ce se numește brute force și să testeze fie pe wireless-ul tău de acasă, fie parola de Facebook, fie parola de pe, nu știu, Instagram, de pe YouTube sau orice alte conturi ai mai avea, poate efectiv să încerce să-ți afle parola respectivă, cunoscându-te mai bine pe tine. Chestia asta se numește social engineering. Sunt foarte multe exemple în lumea securității care spun, băi, în loc să te duci prin internet și să-ți pierzi timpul și să cauți să faci o grămadă de chestii și să vezi cum poți să intri în site-ul ăla, să spargi organizația respectivă, mai bine te duci în zona țintei pe care o ai, să zic așa, și te pui în vorbă cu femeia de servici sau te pui în vorbă cu paznicul. Pentru că oamenii aceia de obicei cunosc foarte multe informații care au de-a face cu compania respectivă sau cu zona respectivă. Și asta este din păcate, a fact. Cam asta se întâmplă. Și pentru că te duci la astfel de persoane și astfel de persoane pot să-ți divulge tot felul de informații. Deci, pe partea de parole, aici recomand password generators. Chiar și Google Chrome are un password generator în el, în care generează o parolă, să aibă mai mult de 8 caractere, să fie numere de la 1, 2, 3, 4, 5 până la 9, să aibă chiar și din astea ciudate, diez, dolar, mă uit aici pe tastatură, punct, virgulă, paranteze, pentru că astea sunt foarte, foarte dificil de spart. Și cu cât crește numărul de litere pe care le ai sau numărul de caractere pe care le ai, cu atât o să fie mai dificil de spart. Și aici intervine o altă problemă. Ok, dacă eu îmi fac astfel de parolă, cum o să o rețin? Îmi fac o parolă, am pe laptop, când e să o pun pe telefon, am uitat-o deja. Sunt tot felul de instrumente care le poți folosi. Chiar și Google Chrome, repet, are un instrument un password manager care salvează parolele. Dai alte exemple, cum ar fi Dashlane, OnePassword, care te pot ajuta să-ți pui toate parolele în ordine, să le securizezi. Ei chiar îți pot da sugestii, băi, n-ai mai schimbat parola asta, uite, îți sugerez să pui parola asta și automat le și sincronizează între dispozitive și asta îți poate foarte, foarte mult nivelul de securitate personală și să te asiguri că nu ajunge o țintă sau chiar dacă ajunge o țintă, persoanele care caută să te hackuiască se vor da bătuți în timp. Tu te-ai simțit vreodată o țintă datorită conținutului pe care îl postezi pe YouTube?
Nu știu dacă m-am simțit o țintă. Dacă au încercat să îmi spargă contul de YouTube, de Facebook și alte, da, s-a întâmplat de multe ori să încerce. Au reușit? Nu. Vor reuși? Cel mai probabil, I don't know. Nu știu. Probabil nu. În general sunt o persoană care sunt atent și la ceea ce spun și la lucrurile pe care le fac. Am hater, da. Încep să crească numărul lor, da. It's a fact. Asta este, să zic, prețul pe care uneori poate trebuie să-l plătești pentru că ai un cuvânt de spus sau ai anumite lucruri de spus și vrei să te afișezi în fața unui grup mai mare de oameni. Nu toată lumea o să fie de acord cu tine, nici nu trebuie să fie toată lumea de acord cu tine. E important ca fiecare persoană să își dea seama cu cine rezonează cel mai mult. Rezonând dacă cineva rezonează cu mine, super tare, poate să vină în comunitate, poate să-mi scrie direct, sunt super abordabil, accesibil, să spun, pe Instagram, pe YouTube, pe Facebook. Contează foarte mult cu cine rezonezi. Dacă nu-ți place de cineva, e o vorbă, don't hate, create. Și atunci mai bine îți duci energia în a crea ceva, nu ceva util pentru tine sau pentru viața ta decât să îți pierzi timpul în hate. Sunt foarte multe, mai ales că am website-uri, platforme, sunt foarte multe atacuri care se fac la adresa unor astfel de medii și poți observi din dashboard-ul pe care îl urmăresc că am constant sute de atacuri pe săptămână, dar nu vin neapărat din România. O bună parte vin din state, o bună parte din China, o bună parte din Rusia. Sunt tot felul de locuri din care pleacă aceste atacuri, dar nu vin targetat către mine, ci este un număr foarte mare de să zic, site-uri pe care le vom vedea. Și aș vrea să ne spui puțin acum cum ai ajuns tu pe drumul ăsta, cum ai ajuns tu în punctul ăsta în care ești astăzi de expert în securitate cibernetică, de trainer, expert în IT în general. În general, în IT nu abordez doar partea de securitate cibernetică, zona de securitate este o bucată mai măruntă. Unde mă consider cu adevărat expert este partea de rețele de calculatoare și zona de training. Consider că sunt un bun trainer, consider că pot și sunt capabil să explic lucrurile complexe, cum ar fi IT-ul, cam toată lumea se gândește că IT-ul e destul de complex. Eu cred că pot să combin atât o zonă tehnică cât și o zonă psihologică și să fac o anumită persoană să înțeleagă anumite concepte într-o perioadă mult mai scurtă de timp. Sunt adeptul, învăț pentru mine lucrurile care mă interesează și ajung să obțin rezultate mai rapide decât dacă m-aș duce prin modul clasic de a învăța. Mă duc la școală, fac o facultate de 3 ani, de 4 ani, iar la final, după 4 ani, ajung să am o diplomă și să am niște cunoștințe despre IT și apoi să mă angajez. Eu cred că pot să scurtez foarte mult acest timp. De la 4 ani pot să duci la 1 an și chiar la 6 luni sau la 3 luni, ca o persoană să ajungă, să obțină rezultate și apoi să se angajeze în IT sau să devină freelancer. Eu practic am început cu calculatoarele de la vârsta de 5 ani. În momentul respectiv mă aflam în județul Arad, în orașul Nădla, care se află la graniță cu Ungaria. Și la începutul anilor 2000 am interacționat prima dată cu calculatorul. Nu știam să scriu, am văzut o tastatură, am văzut câteva jocuri. Practic, toată ziua mă petreceam la internet cafeul unchiului meu din orașul respectiv. Și eram acolo în mod constant, mă uitam la el să văd ce face, mereu aducea câte un calculator nou, mai schimba câte o piesă la calculator respectiv, mai punea un Windows, mai instala un joc, mai adăuga o anumită componentă în rețeaua aceea și o făcea tot mai mare și tot mai complexă. Eram fascinat că veneau oamenii acolo și se puteau juca și distra împreună și lucrul ăsta m-a fascinat și pot să spun că încă de la vârsta de 5 ani calculatoarele m-au virusat, mi-au dat un virus de-a lor și asta a rămas încă cu mine. Virusul acela s-a transformat într-o pasiune și de-a lungul timpului, de la 5 ani până la vârsta de 15 ani, tot am început să mă joc cu calculatoarele la propriu. Mă jucam o grămadă de jocuri, de la Counter-Strike, la Dota, la FIFA, la
tot felul de jocuri care le jucam atât individual cât și în rețea și jucându-mă, mă confruntam cu probleme. Ba apărea un joc nou și eu nu-l aveam, nu vreau să plătesc pentru el și căutam în alte surse. Când îl găseam, reușeam să-l descarc, nu puteam să-l instalez pentru că nu aveam anumite programele sau îmi lipseau diferite lucruri și tot am început să mă folosesc de Google, să întreb în dreapta, în stânga. Apoi am zis ok, odată am început să-mi instalez și să fac aceste lucruri atât pentru mine cât și pentru ceilalți prieteni ai mei. Am început să instalez anumite Windows-uri, să-mi dau seama, nu e atât de dificilă treaba asta. Și am ajuns în punctul în care am zis, ok, vreau să îi aduc pe toți, pentru că vreau să mă simt important, vreau să-i aduc pe toți prietenii mei la mine pe serverul meu de Counter-Strike în momentul respectiv și de Dota. Vreau să se joace toți la mine pe server. Eu să-mi țin calculatorul aprins și să vină la mine să se joace. Și aici m-am confruntat cu dileme foarte mari, pentru că nu știam care e treaba cu server, nu știam ce înseamnă un IP, nu știam ce sunt porturi, nu înțelegeam aceste concepte și apar n-aveam cum să fac lucrurile. Iar la un moment dat, tot așa, pe la vârsta de 15 ani, mi s-a oferit oportunitatea. Eram în perioada Crăciunului și eram la o întâlnire cu toată familia și unchiul meu, tot el făcând partea de calculatoare încă de mic, de tânăr, de pe la 18 ani și el, mi-a propus, băi, fii atent, o să am un curs de rețele. Ai vrea să vii la cursul ăsta? Ok, da, nu știam nimic de rețele, nu știam nimic de prea multe de calculatoare, la școală nici vorbă să fac așa ceva și am zis, sigur. Da, și am început să merg la cursul ăla. Și la cursul de rețele, la început mi-a fost extrem de greu, dar după primele două lecții, primele două sesiuni, să spun așa, am observat că ceea ce am învățat la cursul respectiv am putut să aplic instant în zona mea de jocuri, la serverele mele. Și dintr-o dată, după, m-am chinuit un an să fac serverele să meargă, după 2 săptămâni după ce am învățat lucrurile, prietenii mei au putut să intre pe serverul meu, iar eu să hostez un spațiu în care să ne jucăm și să ne simțim bine. Și am zis, wow, în doar 2 săptămâni am putut să fac asta, nu pot să cred, oare ce altceva mai este? Și am început să explorez, am început să învăț, am început să mă lovesc de foarte multe lucruri, nu știam engleză foarte bine atunci, cursurile erau în engleză și am început să mă lovesc de tot felul de dificultăți, dar am zis, ok, vreau să explorez și vreau să învăț, îmi asum că va fi dificil sau că nu știu de ce să mă leg, îmi asum că trebuie să dau examen în fiecare săptămână, deși practicam atunci și atletism și aveam și anumite competiții și pe lângă asta mai aveam și școala și mai nou și o iubită. Am zis, ok, nu mă las de curs, continui. Și asta am făcut, am continuat de la 15 ani, tot am învățat, am terminat cursul cam în 2 ani, pentru că era un curs pe o perioadă mai lungă de timp. Și am ajuns ca la vârsta de 17 ani să fi terminat cursul. Era un curs organizat de către cei de la Cisco. Cisco este cel mai mare furnizor de servicii de echipamente de rețea și nu numai din lume. Un fel de Apple, dar în industria rețelelor de calculatoare și internetului. Și chestia asta pe mine m-a ambiționat foarte mult, că vedeam cum progresez săptămână de săptămână, iar la un moment dat s-a evit o oportunitate nouă de a participa la un concurs național de rețele, un fel de olimpiadă. Și am zis, da, vreau să particip. De ce nu? Orice de rețele, mă duc. Și eram super, super entuziasmat pentru asta. Cred că era ediția numărul 3. Concursul respectiv se organizează și astăzi, se numește ACADNet. Am participat la prima ediție și m-am dus total, fără nicio așteptare, absolut nimic. Și am fost surprins că am ajuns la națională. A fost etapa locală, apoi etapa județeană și apoi etapa națională. Iar eu m-am calificat la națională și am zis, wow, nu pot să cred. Și nu eram pregătit în totalitate pentru partea asta. Și am zis, oh my God, cât de tare. Ajungând la națională am zis, băi, nu mă duc acolo că n-am nicio șansă. Eu, fiind obișnuit cu concursurile, fiind obișnuit cu olimpiadele, am participat la foarte multe olimpiade, dar niciodată nu am vrut să trec mai mult de faza de județ. Cel mult la faza pe județ, de la faza pe școală la cea județeană. Și asta a fost pentru prima dată
breakthrough pentru mine. Anul următor am revenit, am participat, asta era în clasa 11, am participat din nou, am ajuns din nou la națională și de data asta am câștigat locul 3 la națională și am zis, holy fuck, mai am încă un an, că puteam doar pe perioada liceului. Și am zis, ok, vin în anul următor și o să câștig. Și fix asta am făcut. M-am pregătit extra de mult, deși aveam bacul, aveam din nou iubit, aveam sportul, aveam competiția asta, m-am pregătit, mi-am dedicat absolut tot timpul pentru a deveni cel mai bun. Atunci am început să-mi iau anumite certificări pe partea de rețele, pe partea de securitate, să devin over-prepared. Adică m-am pregătit mult în avans peste tot ce se cerea acolo. Am studiat tot ce s-a putut studia ca să pot să fiu on top of my game, the best. Și fix asta am făcut, am ajuns anul respectiv și am câștigat locul 1, după care am câștigat locul 1 pe concursul național la nivel de România care s-a desfășurat la București la Politehnică, după care am câștigat locul 3 la un concurs internațional pe Europa Centrală și de Est organizat de Cisco. Și asta mi-a deschis noi oportunități, mi-a deschis uși, pentru că fiind olimpic și învățând atât de multe lucruri încă de tânăr, de mic, am ajuns să intru ca olimpic la facultate la București, la Politehnică. Acolo la Politehnică, iarăși fiind super pasionat de toate aceste lucruri, super curios să învăț mai multe lucruri, am început să abordez și să vorbesc individual cu diferiți profesori și ei au văzut cât de entuziasmat sunt și ce energie bună am și au zis, ok, hai, cum ar fi dacă ceea ce înveți aici, văd că ești peste un anumit nivel, în anul 1 de licență făceam cursuri de master. Nu mergeam atât de des la cursurile de licență, la matematici, la fizici și la toate astea, ci mă duceam la cursurile de masterat unde învățam chestii de securitate, chestii de servere, chestii de rețele și asta pe mine mă fascinau. Și am spus, bă, cum ar fi dacă ai veni să ții anumite lecții, să fii trainer, practic, în cadrul Academiei Cisco, din cadrul Facultății de Automatică și Calculatoare, din cadrul Politehnicii din București. Și aici s-au deschis o nouă ușă pentru mine, pentru că am devenit trainer, am făcut pe trainerul, la început am făcut pe trainerul acolo, până când am învățat și am început să scap de fricile de a vorbi în public și să explic din ce în ce mai bine și tot timpul primeam feedback-ul ăsta. Bă, ce cum explici? Explici foarte bine. Mulțumesc, de la tine am înțeles cel mai bine, am mai făcut și cu alții, dar nu am înțeles atât de bine. Și chestia asta m-a inspirat să mă gândesc și să intru în mindset-ul, bă, cum pot să-i ajut pe studenții mei, pe cursanți, să obțină rezultate mai bune, să obțină rezultate mai rapide. Cum să-i ajut să nu mai stea cât stăteam cu orele și învățam în timpul liceului, în jur de 5 ore pe zi, mereu după ce terminam studiul, mergeam la sală și făceam doar chestia asta. Am 25 de ore de studiu individual pe acel topic pe săptămână, studiu și practică. Și am zis cum aș putea să-i ajut pe oamenii ăștia. Îmi vedeam că inițial aveam impresia că toți sunt la fel ca mine, dar acest lucru nu este adevărat, nu este așa. Și am zis, ok, dacă nu vor să-și dedice timpul ăsta, cum aș putea să le fac anumite rezumate și să le fie mult mai clare într-o perioadă mult mai scurtă de timp să învețe lucrurile, pentru că nu tot ce era acolo era absolut relevant. Și am zis, bă, am un telefon, hai să îmi fac niște videouri, hai să mă filmez. Și poate le pun pe YouTube și le dau un link și de acolo ei să învețe. Inițial gândul ăsta m-a îngrozit. M-a îngrozit cum poate mulți dintre cei care ne urmăresc au probleme sau se confruntă cu diferite frici. A vorbit la cameră sau a vorbit în fața unui public, pe mine la început a fost doar un gând, timp de 6 luni doar un gând. Cum ar fi dacă? Până că la un moment dat mi-a luat inima în mine și am zis, ok, ăsta e momentul, hai să încep. Și înainte să înceapă un nou an universitar, asta s-a întâmplat undeva prin anul 3, cam cred în 2015-2016, am început să fac astfel de filmulețe și să le încarc pe YouTube, iar apoi să dau share către studenții mei și toată lumea era absolut wow, erau impresionați, băi, am înțeles, super tare, mai fă.
Și pe lângă ei am observat că în căutări au început să apară, în căutările de pe YouTube, în căutările de pe Google. Dacă cauți pe YouTube securitate cibernetică, programare, rețele, Linux, cel mai probabil o să vezi că sunt primul sau printre primii acolo. Și lucrul ăsta am văzut că oamenii există un interes în România. Credeam că toată lumea învață de pe Udemy sau din alte părți. Și apoi am zis, ok, hai să continuăm. Și 3 ani mai târziu, 1000 și ceva de videouri mai târziu, am ajuns să dezvolt o comunitate de peste 100.000 de oameni care mă urmăresc în fiecare lună, cu care comunic atât pe YouTube, pe e-mail, pe restul canalelor de socializare și cu care pot să împărtășesc un mesaj de a învăța lucrurile, de a învăța și a face lucrurile din drag, din pasiune și folosind pasiunea și curiozitatea la care adăugăm un element de tehnologie, putem să construim lucruri fantastice care să fie benefice atât pentru noi ca indivizi, cât și pentru întreaga societate. Cam asta e the whole story of my life. Îți mulțumesc că ne-ai spus-o și vreau să ne întoarcem puțin la ce ai spus la început, cum ai început cu acele jocuri pe care nu le puteai cumpăra și ai încercat să le iei din alte surse. Și vreau să-ți cer opinia în legătură cu lucrul ăsta. Avem platforma Netflix, da? Ei, Netflix-ul nu difuzează același conținut în toate țările, chiar dacă abonamentul îl plătești la fel. Și atunci există modalitatea asta de piraterie, sub formă de protest, oarecum, în care oamenii piratează anumite filme de pe Netflix, deși ei au abonament, pentru că nu sunt disponibile în țara lor. Cum vezi tu situația asta? Da. Acum, poți să explici din două puncte de vedere. Unul este moral, să spun, și altul este tehnic. Cel moral este, personal, nu sunt neapărat de acord cu pirateria, este un balance, pentru că și eu m-am folosit foarte mult timp de ea și o bună parte din românii o folosesc. În afară, în Germania, în UK, dacă folosești torrente sau faci piraterie, ai cam pus-o. Bat băieții la ucă la tine într-un timp record și ai de plătit amenzi. Din punct de vedere al creatorului de conținut, acum și tu ești un creator de conținut, eu sunt un creator de conținut, sunt și autor, am scris mai multe cărți, le-am pus pe Amazon, s-au vândut în peste 10.000 de exemplare, bestseller la nivel internațional. Nu știu cât de mult mi-ar conveni ca după ce am investit 10 ani să învăț IT, să construiesc diferite produse, să ajungă ca oricine, nu știu, să le descarce și apoi să dea share cu toată lumea sau cursul meu să-l facă disponibil peste tot. Asta pe mine ca autor mă deranjează că nu cumpără direct de la mine, dar în același timp îmi și convine. De ce spun asta? Pentru că ajunge la un număr mai mare de oameni și poate materialul meu, nu este vorba de bani aici, ci poate materialul meu chiar îl ajută pe omul ăla să învețe ceva și să-și facă viața mai bună. Dacă lucrul ăsta se întâmplă, eu sunt perfect de acord cu pirateria și în cazul meu, dacă să faci piraterie, I do not care. Ăsta e moral. Unii s-ar putea să o ia super personal, nu știu, în cazul ăsta Netflix, cum ai dat un exemplu, de obicei artiștii, actorii, iarăși, o iau un pic personal și se supără destul de mult, pentru că sunt mulți bani în joc în cazul lor. Dar există două chestii, mai ales în cazul persoanelor care se afișează în fața oamenilor. Este zona de revenue, zona de bani și mai este zona de brand. Ei bine, în momentul respectiv când cineva vrea neapărat un video sau un curs cu tine, ei bine, persoana aia, dacă nu are bani, cel mai probabil este, dacă vrea neapărat cu tine, înseamnă că e un fan, dar poate nu-și permite în momentul de față să plătească. Și atunci este o chestie de brand care te ajută și care poate omul respectiv să-i schimbe viața. Acum, revenind într-o zonă mai tehnică, ce recomand în cazul ăsta este nu neapărat să faci piraterie, ci să-ți iei un simplu software de VPN. E suficient să-ți iei un software VPN. VPN înseamnă Virtual Private Network. Ai o grămadă de variante. Eu o recomand pe cea de la Bitdefender. Sunt patriot, cred foarte mult în România, vreau să contribui la dezvoltarea României. Bitdefender face o treabă grozavă la nivel internațional. Dacă nu mă înșel, este number one în partea de securitate și ca software de antivirus.
Și atunci eu aș recomanda pe ei, te duci, îți iei abonamentul lor și ai streaming cât dorești, îți pui în India dacă vrei, îți pui în US, îți pui în UK, în Germania, unde vrei tu, îți faci un VPN și ai acces la acele date. Repet, sistemele IT nu sunt dificil de păcălit. Da? Ei sunt niște roboței care un programator a venit sau un administrator a venit și le-a spus să facă un anumit lucru sau nu. Tu poți să fii un pic mai inteligent față de acestea, VPN-ul este 100% legal, tu poți să fii mai inteligent și să te dai drept american când tu ești român. Nu face rău nimănui, Netflix-ul e fericit că urmărești materialele lui, tu ești fericit că urmărești materialele Netflix. Poate un mic cost acolo de câțiva zeci de lei pe lună, dar acum, dacă cântărești costul unui VPN versus să te expui riscului în a descărca de pe torrente, aici tu decizi. Cred că, iarăși vreau să-ți cer opinia în legătură cu subiectul ăsta. Probabil că ai auzit și tu că de multe ori se întâmplă să vorbești cu cineva, să ai telefonul în buzunar și după aia când intri pe Facebook să-ți apară reclama fix la Adidas despre care ai vorbit, să spunem, știi? Și vreau să te întreb pe tine, ce părere ai despre lucrul ăsta? Mă bucur mult că ai adus asta în discuție. Eu pot să-ți dau două perspective. Pot să-ți dau perspectiva ale omului de business, marketerului, omul care folosește platforme de promovare și de advertising de genul, și pot să-ți dau perspectiva userului și consumatorului, normal, în care iarăși mă aflu și eu. Lucrurile astea, da, se întâmplă. Nu știu dacă un lucru pe care îl recomand tuturor să fie atenți este următorul. Nu stă nimeni în spate, așa, cu casca în ureche, să-l asculte pe Ramon sau pe Cristian, ce vorbesc ei cu mătușa, cu unchiul, cu mama, cu soțul, cu soția, cu prietenul, nu stă nimeni să facă așa ceva. Decât dacă ai făcut niște chestii destul de nasoale, atunci s-ar putea să stea SRI-ul sau SPS-ul pe fir, să zic așa. Dar până acolo ai destul de mult de lucru ca să se ajungă la nivelul respectiv. Ei ce fac? Au algoritmi super inteligenți de inteligență artificială și machine learning și din mesajul pe care tu îl ai, o conversație cu cineva, chiar dacă telefonul este pe masă sau în buzunar, e pornit, nu e oprit, sau nu e oprit, ei ascultă și îți iau niște keywords. Dacă spui pantofi, cel mai probabil o să primești la un moment dat o reclamă de pantofi. Pentru că ei te pun într-o categorie. Ei au auzit acel keyword și te pun într-o anumită categorie. Pe Facebook există ceva ce se numesc interese și atunci te vor adăuga în acea categorie. Din perspectiva omului care are o afacere de pantofi și vinde pantofi, asta este super benefic. Doar omul respectiv se duce la Facebook și spune, Facebook, prieten, vreau să îmi arăți reclama mea tuturor persoanelor din România care au între 25 și 30 de ani, care sunt bărbați, vreau să le arăt modelul ăsta de pantofi. Și Facebook asta face. Ok, zice, dăm buget, de câți bani vrei, de obicei te costă 10 lei să arăți reclama la 1000 de persoane, vreau să arăt la 100.000 de persoane. Bun. Te va costa 1000 de lei. Și asta face Facebook. De partea cealaltă, trebuie să ne gândim că, și să fim conștienți de următorul fapt. Facebook este o platformă de socializare gratuită. Tot ce este gratuit nu este neapărat gratuit. Vine la pachet cu niște lucruri. De Facebook, de Google, de YouTube, de Twitter, de everything. Astea nu sunt gratuite. Tu ai plătit. Nu ai plătit cu bani, dar ai plătit cu date. Facebook-ul trăiește de pe date. Google trăiește de pe date. Tot ceea ce faci în platforma respectivă este înregistrat. Oriunde pui mouse-ul, pe orice apeși, totul este înregistrat. Și sunt date extraordinar de multe de care Facebook se folosește, pe care le pune în anumiți algoritmi foarte inteligenți de inteligență artificială și machine learning. Și machine learning-ul ăsta ce face? Ia aceste date și descoperă un pattern asupra ta. Și astfel, ei o să știe care este comportamentul tău de utilizator.
Eu să știe că tu în medie stai 20 de minute pe zi pe Facebook, că de obicei deschizi aplicația între ora 1 și ora 3, că de obicei te duci pe site-uri și dai like-uri la lucruri care țin de, nu știu, dezvoltare personală, de spiritualitate, de pisici, de femei, de whatever, sau bărbați, sau whatever you are interested in. Și atunci te pune într-o anumită categorie. Omul ăsta este așa. Și te pune într-o anumită categorie. Și apoi, în categoria respectivă, Facebook o să le arate, și Google face același lucru, o să le arate oamenilor, tuturor, o să le arate advertiserilor, cei care cumpără sfaturi de reclamă, și să le arate, hei, dacă vrei să publici reclama ta celor care sunt interesați de pantofi, uite, cam atât de larg e grupul, atât de mulți oameni ai. Și asta este o cifră de afaceri la care poți ajunge. Astea sunt niște vânzări pe care poți să le ai. Dacă tu, ca utilizator final, ești de acord că cineva o să-ți dea anumite reclame targetate pe cum ești tu și o să fii destul de urmărit și dacă îți iei telefonul, cel mai probabil o să vezi acolo o bună parte din aplicații, să zic poate 60% din aplicații de acolo o să fie corelate cu 3 sau 4 firme. Dacă folosești Android, cel mai probabil mare majoritatea aplicațiilor vor fi corelate cu Google și Facebook. Dacă ne gândim la WhatsApp, la Instagram, la Facebook, toate ține către grupul Facebook. Dacă ne gândim la Google, la YouTube, la Chrome, ca browser, la Google Keep, la toate astea, din nou, ei o să aibă date despre tine. Serviciile Google și serviciile Facebook sunt gratuite. Nu plătești, dar îți dai la schimb informația. Citeam la un moment dat că fiecare utilizator, în momentul de față sunt peste 2 miliarde de oameni, de utilizatori activi lunar care folosesc Facebook. Și fiecare utilizator, parcă lună de lună, îi generează Facebook-ului în jur de $18. Sau pe an, nu mai știu exact care era numărul, dar știu că valoarea unui user este de $18. În medie, atât generează un user cu comportamentul lui. Facebook ce a făcut? A angajat o catedră de academicieni, de profesori, de researcher pe zona de psihologie, ca să vadă și să depisteze cum pot eu să-mi fac utilizatorul să stea cât mai mult timp posibil în platformă. Astea sunt niște lucruri subconștiente care au loc, dar care noi, în fiecare secundă în care stăm pe Facebook, Instagram și astea, noi ne dăm acceptul să stăm pe rețelele lui. Noi ne dăm acceptul să avem aplicațiile acestea. Eu, de exemplu, mi-am dezinstalat Facebook-ul de pe telefon, mi-am dezinstalat LinkedIn-ul de pe telefon, pentru că îmi consumau foarte multă atenție și foarte multă energie care o pierdeam acolo. Fiți foarte atenți, aveți și pe Android, și pe iOS, și pe alte dispozitive, aveți tot felul de aplicații care le puteți folosi. Eu am acum o aplicație pe care mi-am instalat-o destul de recent, de vreo 3 săptămâni, care se numește Rescue Time, care mi arată efectiv timpul în care eu stau și îmi petrec pe aceste platforme. Asta te poate ajuta foarte mult să reduci timpul care îl petrești pe platforma respectivă, cel mai probabil este it's a waste of time, și pe lângă asta există o zonă de setări în cadrul telefonului sau a laptopului în care vezi ce permisiuni ai dat unor astfel de aplicații. Pentru că în momentul în care le-ai instalat, ele ți-au cerut anumite permisiuni. Să folosească camera, să-ți citească pozele, să-ți citească fișierele, să îți asculte microfonul, să poată să folosească microfonul. Eu, de exemplu, deși am Instagram, deși sunt creator de conținut, mi-am oprit microfonul pentru Instagram și WhatsApp de pe telefon. Pentru că nu vreau să îmi asculte. Făcând asta, îți oprește. Iarăși, eu sunt Apple, sunt pe partea cu Apple, am iPhone, am Siri, mi-am oprit Siri-ul, pentru că și Apple și ei o să-ți asculte. Dar dacă le oprești, cel puțin la nivel de gând, poți să fii liniștit că, băi, de partea mea mi-am făcut datoria și am făcut acele lucruri care cel puțin așa,
ar trebui să fie ok și n-ar mai trebui să mă asculte. Deși ei pot să scrie și să arate orice acolo, poate scrie un buton absolut inutil care nu face nimic. Cel mai simplu mod este să îți ștergi aplicația și să nu mai folosești platforme. Din nou, ți-ai dat acceptul în momentul în care ți-ai făcut contul, în momentul în care ai instalat-o, ai spus da, sunt de acord să-mi dau datele, comportamentul și voi să le folosiți în scop de marketing. Este un răspuns mai lung, sper că am atins mai multe chestii pentru partea asta. Și uite, chiar tot așa am vrut să te întreb puțin despre părerile astea în legătură cu domeniul IT. Ce păreri eronate ai tot auzit și te-aș ruga dacă vrei să ni le împărtășești și nouă, să le demontăm. Mersi, Cristina, pentru întrebarea asta. Deci, păreri eronate de domeniul IT. Toți IT-știi sunt genii. Ca să intri în IT trebuie să fii super deștept. Ai nevoie de matematică, ai nevoie de facultate, ai nevoie de diplomă, ai nevoie de studii serioase și solide ca să intri în IT. Ceea ce, în opinia mea, toate acestea sunt niște păreri vechi, nu mai sunt actuale. Dacă e să ne uităm și să analizăm în general lucrurile care se cred despre diferite industrii, o să vedem că informația nu este actualizată, este la nivelul 2005-2000. Când abia începeau să apară calculatoarele, când nu prea exista internetul. Cum noi avem un telefon, cum avem un laptop, cum avem un anumit sistem de operare pe aceste dispozitive, avem anumite aplicații, toate acestea din când în când își fac câte un update, își fac câte o actualizare. Și de asta consider foarte mult că este extraordinar de important să ne facem și noi aici un update constant, legat de cum gândim față de, nu știu, în cazul ăsta, întrebarea fiind despre IT, legat de cum gândim față de relații, cum gândim față de bani, cum gândim față de țară, cum gândim față de noi, cum gândim față de ceea ce noi putem face sau nu putem face. Pentru că majoritatea dintre acestea sunt lucruri pe care o persoană care, la un moment dat, poate în situația ei, le-a spus, bă, da, eu n-am făcut matematică la viața mea și nu am cum să intru în IT, că acolo ai nevoie de matematică. Asta este o părere foarte, foarte des întâlnită. Dar de unde apare părerea asta? Pentru că ca să intri la o școală de IT, să zic, să intri la o facultate IT, de obicei se dă examenul din matematică. Atunci, concluzia este că ai nevoie de matematică, ceea ce este complet fals. Nu ai nevoie de matematică ca să faci un design pentru un site. Nu ai nevoie de matematică ca să poți să, nu știu, cum să te conectezi la internet. Nu te gândești la matematică în momentul în care îți pui parola de la routers pe telefon sau în momentul în care instalezi o anumită aplicație. Pur și simplu ai nevoie. IT-știi ca profil, ca psihologic, să zic așa, sunt mai axați pe logică, sunt mai axați pe rezolvarea problemelor, sunt mai axați pe cum pot să, în loc de eu nu pot. Atunci, asta este lucru fundamental care face diferența și de asta par IT-știi ca fiind persoane mai deștepte. Și poate chiar sunt. Și mai probabil sunt, pentru că ei își folosesc, rolul unui IT-ist este să transpună o anumită problemă, să o treacă, să găsească soluție, iar apoi să o transpună în cod. Iar codul respectiv sau informația pe care o transmite calculatorului să-i spună calculatorului ce să facă. IT-istul este o pârghie între, hei, am găsit o problemă, uite aici soluția pe care am identificat-o. El este între a lua soluția din vorbă sau din ceea ce există în minte sau un concept, în a-l transpune într-o chestie concretă, într-un anumit limbaj, care un calculator poate să-l înțeleagă. Și atunci, el trebuie să dea de lucru calculatoarelor. Pentru că dacă nu ar fi calculatoarele, noi ar trebui să lucrăm, noi ar trebui să muncim mai mult, mult mai intens și în număr mult mai mare. La ajutorul calculatoarelor, lucrul ăsta, din fericire, se întâmplă tot mai puțin, ne scade tot mai mult volumul de muncă, dar
reușim să devenim tot mai productivi pe zi ce trece. Atunci cam astea ar fi câteva lucruri care țin de concepții când vine vorba de IT. Eu sunt de părere că oricine poate să devină IT-ist, oricine poate neapărat să devină IT-ist, dar să învețe programare, să construiască website-uri, să construiască aplicații mobile, să învețe partea de securitate cibernetică. Au nevoie de mentalitatea potrivită, au nevoie de o schimbare în gândire de la eu nu pot, la cum pot să fac X, ce-o fi, și mereu să aibă în vedere că absolut orice problemă din lumea asta are o soluție. Soluția aceea rămâne să fie descoperită. Cel mai important lucru pe care poți să-l faci este să-ți adresezi întrebarea potrivită în momentul potrivit. Și având chestia asta în minte, iarăși un lucru super, super important, mai ales indiferent că vorbim de IT sau orice alt domeniu, e ideea aceea cu diplome. Am nevoie de diplomă, am nevoie de o școală de IT ca să pot să fac meseria de IT, nu? Că așa se face mai de mult. Asta e mai de mult. România încă nu este actualizată aici în totalitate, de fapt începe acum ușor să intre. Școala din momentul de față, cum o facem acum, atât cea clasică de la în clasa 1 până în clasa 12 și cea de facultate, perioada de facultate, nu va mai fi pentru mult timp. Pentru că materiile sunt din ce în ce mai irelevante, mai neactualizate, nu au nicio treabă cu lumea reală. Oricine, orice copil, orice om în momentul de față are un telefon, are internet și are acces la o întreagă bază de cunoaștere, o întreagă bază de knowledge. Ideea este cum te folosești de atât de multă informație ca tu, în momentul de față, să consumi ce e relevant pentru tine. Asta este o întrebare la care văd că YouTube-ul începe din ce în ce mai mult să răspundă bine și YouTube are în spate tot felul de cel puțin pentru mine, tot felul de algoritmi inteligenți de inteligență artificială și machine learning, care mă oferă mereu, de fiecare dată când deschid YouTube-ul, în primele 3 videouri recomandate găsesc ceva care se potrivește în contextul meu actual din viață. Este absolut fascinant. Atunci, lucrul pe care fiecare dintre noi trebuie să ne concentrăm este, lăsăm la o parte diplome, lăsăm la o parte facultăți. Oamenii nu angajează, companiile nu angajează pentru diplome, pentru facultăți. They don't give a fuck about it. Ce interesează pe ei este omul ăsta care urmează să-l angajeze sau care vine la interviu. Eu o să investesc un anumit venit în el, da? Eu o să-i plătesc un salariu, o să-i plătesc un birou pentru el, plătesc software, plătesc o grămadă de chestii pentru el. El îmi poate, într-o perioadă scurtă de timp, să zicem 3 luni de la angajare, 6 luni de la angajare, poate să-mi recupereze acea investiție și să-mi genereze profit. Cu alte cuvinte, poate să-mi aducă un anumit nivel de rezultate. Cu alte cuvinte, poate să-mi producă o valoare adăugată suficient de mare într-o perioadă scurtă de timp. Dacă răspunsul este da, nu mă interesează ce diplomă are, ce facultăți are, mă interesează ce poate să facă, ce știe să facă și poate să-mi producă rezultatul pe care eu mi-l doresc într-o perioadă scurtă de timp. La asta se rezumă tot. De acum încolo, nu se va mai lucra atât de mult, având în vedere și perioada și toate aceste lucruri, work from home and stuff, nu se va mai lucra atât de mult. Câte ore ai lucrat? Ai lucrat 40 de ore, ai putea scrie în contract? Nu. Și ce rezultate ai produs? Da, eficiență. E vorba de, o să se pună accentul mai mult pe eficiență. Și spuneai mai mult, tot așa la începutul răspunsului tău, de faptul că de a nu putea, că unii oameni cred că nu pot, ei nu pot să facă. Și ai povestit la un moment dat într-un webinar de-al tău că ai avut și tu o perioadă în care erai demoralizat și nu puteai să te manifesti în domeniul ăsta așa cum trebuie și la capacitate maximă. Poți să-mi povestești puțin cum ai făcut tu să treci peste momentul ăsta? Încerc să identific când a fost momentul, dacă poți să-mi dai un pic mai mult context. Da, spuneai tot așa în perioada liceului, când mi-ai spus de astea 3 competiții înainte de perioada asta. Da. Cum am trecut peste perioada în care sunt mai low, sau în care am fost mai demoralizat, în care nu avem chef să învăț, în care
nici la job n-aveam chef să merg, dacă aveam job atunci sau nu. Efectiv, nu mai vreau să... Pur și simplu, totul se rezumă la a face lucrurile. Asta e concluzia la care am ajuns, pentru că a fost o bună perioadă din viața mea în care am făcut lucruri care nu mi-au plăcut. Acum vorbesc fain frumos, la cameră, super, YouTube, toate lucrurile astea, dar a fost o perioadă în viața mea când mă pregăteam să devin muncitor pe șantier. Adică făceam muncă fizică și asta credeam că va fi. Fie că o să fiu la un moment dat bodyguard într-un pub, că atunci eram super mai pompat, să zic așa, și aveam o masă musculară mult mai mare și îmi plăceau să mă bat și să fac o rămână de chestii. Asta era undeva la final de liceu. Dar am impresia că o să ajung să fiu muncitor de pe șantier și chestia asta, da, nu mi-a plăcut, mă demoraliza, eram obligat să fac aceste lucruri de către familia mea, pentru că nu vedeau valoare în ceea ce fac, nu vedeau valoare în IT, nu vedeau valoare în a învăța. Plus că ei erau, o bună parte din familie, erau și cu sportul și erau profesori de sport și atunci oarecum trebuie să fac lucruri fizice, nu la calculator și chestii de genul. Lucrul ăsta a fost unul care m-a demoralizat și au fost și altele de-a lungul timpului. Mereu ce m-a ținut în viață, să zic așa, și m-a ținut suprafață, a fost, și mai ales în ultimul timp, este să-mi construiesc o viziune, să-mi construiesc un concept care se numește begin with the end in mind. Înainte să te apuci de ceva, că e IT, că e altceva, că e scris, că vreau să scriu o carte, vreau să încep să fac videouri, vreau să încep o afacere, vreau să mă duc la universitate, vreau să plec din țară, vreau să călătoresc. Înainte de a începe toate aceste lucruri, e important să te gândești what's the end goal? Care este rezultatul final? Și pur și simplu, asta nu trebuie să stai așa și să te gândești, pur și simplu el vine, îl simți din interior, nu e o chestie mentală, e o chestie care vine din inimă. E o chestie care vine dintr-o stare emoțională și aia este o chestie pe care tu simți că vrei să o faci și simți că este direcția în care vrei să mergi. Absolut fiecare persoană de pe acest pământ are acest feeling și știe ce vrea în interiorul său, care este rostul lui și ce vrea să facă pe mai departe, ce vrea să construiască, cine vrea să devină. Astea sunt câteva întrebări foarte importante la care necesită un pic de timp să stai să te gândești și să le spargi bucățele și să vezi cine ești tu cu adevărat și ce îți propui să construiești pe mai departe. În momentul respectiv, pe mine m-a ajutat cel mai mult fix asta. Care este intenția mea pe următorii 5 ani, 10 ani, 20 de ani, cine aș vrea să devin și ce vreau să las în urmă. Viața asta este doar despre a învăța, viața asta este doar despre a câștiga bani, este doar despre a face o familie și atât, sau e ceva mai mult acolo? Și atunci, întrebările de genul am început să mi le pun încă de la o vârstă foarte fragedă. Eu, în perioada liceului și în primii 18 ani de viață, vreau mult constant să plec de acasă, pentru că era foarte multă gălăgie, hai să zicem așa, acasă. Vreau mult constant să fug, să plec. Când am ajuns la București, acolo am ajuns într-o zonă în care, băi, ok, am plecat de acasă, acum învăț, teoretic lucruri care îmi plac, învăț IT, fac toate aceste lucruri, dar something is not right. Încă simțeam că mă pune cineva, încă simțeam acea apăsare, acea presiune că mă pune cineva să fac anumite lucruri care nu îmi plac. Și mereu am dorit și am construit să fac doar lucrurile care îmi plac, care mă fac curios și care mă ajută să explorez mai multe lucruri. Eu sunt un explorator, sunt o persoană creativă, o persoană care în mod constant are nevoie să învețe, să crească, să evolueze, pentru că my thing to do, ceea ce fac eu, este training, este transmiterea unui mesaj mai departe, atât în comunitatea mea VIP, cât și în online, pe YouTube și pe celelalte canale. Și atunci, ca să pot să dau mai departe, în primul rând, trebuie să am ce să dau mai departe. Și atunci stau foarte mult timp în a învăța, în a mă dezvolta și a înțelege acest lucru. Asta mie îmi dă aripi și mă face să trec peste o astfel de perioadă mai depresivă, mai moartă. Mereu mă gândesc ce vreau să construiesc, cum vreau să dezvolt ceea ce fac în următorii 20 de ani, cum vreau să impactez
întreaga planetă în următorii 20, 25, 30 de ani, adică acum am 26 până la vârsta de 50 de ani, what do I want to build? Atât pentru familia mea, cât și pentru mine personal, cât și pentru întreaga lume. Și în tot procesul ăsta, mereu, în momentele respective, îmi place să dorm. Mă culc, dorm și de obicei a doua zi, sau stau pur și simplu, învăț, urmăresc anumite videouri care mă interesează în momentul respectiv. La mine, cam toată viața mea se învârte și toată ziua mea se învârte în jurul educației. Like, I'm all about education. Toată ziua aș sta și doar aș învăța și aș studia. Am perioade în care stau o săptămână și doar aia fac, învăț și atât, după care am suficiente materiale pe care pot să vin și pe care le pot pregăti și le pot oferi lumii. Și în încheiere vreau să-mi răspunzi la una din probabil multele întrebări pe care cred eu că le primești, și anume angajat sau freelancer? Aici fiecare trebuie să decidă ce e important pentru el. Există ceva ce se numesc valori personale. Valorile personale sunt acele principii sau concepte pe care tu le dorești și sunt importante cu adevărat pentru tine și trebuie neapărat să le faci pentru că te reprezintă. Pentru mine am 3 astfel de valori importante și o să înțelegem de ce spun asta. Prima este creșterea. Pentru mine cel mai important lucru în viață este să cresc, să mă dezvolt. Al doilea lucru este libertatea și flexibilitatea, să fiu liber, să fac ce vreau, să gândesc, să fac ce vreau, cu cine vreau, când vreau, unde vreau, cum vreau. Și în ultimul rând este contribuția. Ceea ce fac, absolut tot ceea ce fac, să o fac într-o anumită formă, să dau mai departe, să inspir și să servesc o grupă cât mai mare de persoane care și mai departe să devină ceva ce își doresc și să facă lumea un loc mult, mult mai bun. Pentru mine libertatea este numărul 2. Ceea ce înseamnă că este super, super, super importantă. Eu dacă nu aș fi liber, nu aș putea să trăiesc. Și atunci pentru mine clar freelancing-ul va mai departe, antreprenoriatul este alegerea și este varianta. Chestia asta mă face să explorez lucruri noi, să devin liber, să fiu liber în gândire, să pot să cresc, să fac o grămadă de chestii. Acum, pentru cei care ne urmăresc, trebuie să-și pună întrebarea: ce este important pentru mine? Să mă dezvolt, să cresc, poate să-mi asum anumite riscuri, riscul fiind că nu știu la ce să mă aștept, care, în opinia mea, absolut normal. Nu știu la ce să mă aștept. Asta poate să fie o chestie. Dacă îmi asum chestia asta și vorba aia, I burn the boats, adică îmi dedic o perioadă de timp, și o întrebare care se pot pune în cazul ăsta: care este cel mai rău lucru care se poate întâmpla? Nu știu, poți să trăiești cu 1 leu pe zi? Dacă nu poți să trăiești cu 1 leu pe zi, te duci înapoi la părinți. Okay. N-ai unde să te duci, găsești o soluție. Mereu să găsești o soluție. Eu mi-am dat seama că pot să trăiesc cu o sumă foarte mică de bani, cu suma respectivă de bani, nu știu, mănânc doar stipsuri în fiecare zi sau nu mănânc deloc, timp de o săptămână, și apoi mai mănânc din când în când. Chestia aia ar putea să funcționeze pentru mine, da. Ăla e cel mai rău lucru care se poate întâmpla, da. Ok. I'm ok with it. Eu sunt perfect ok cu chestia asta. Și atunci, decizia este pentru mine freelancer. Pentru altcineva care poate riscul este prea mare și foarte important să te observi un pic și să te dai în spate. De la cine am luat chestia asta cu angajatul? Pentru că, de obicei, e clar, toții suntem învățați că trebuie să ne angajăm. Întrebarea e: de la cine am luat chestia asta cu angajatul? Am luat-o de la părinți, că părinții îmi spuneau de mic să mă duc și să învăț, să iau note mari și apoi să ajung și să obțin un loc bun de lucru în care să stau până la adânci bătrâneți și cam mai e viața. Viața nu e despre asta și dacă îți mai spun că mai vine și inteligența artificială prin roboți RPA, Robotic Processing Automation, vin roboți care îți învață ceea ce fac dacă tu faci anumite activități repetitive și o să o facă mult mai bine și mult mai rapid față de tine, nici nu mai stă în discuție pensia. Și atunci, automat, este clar că trebuie să evoluezi, trebuie să devii mai bun, trebuie să aduci mai multă valoare și să produci rezultate
din ce în ce mai bune. Iar tu dacă poți să faci asta pe cont propriu, aia se numește freelancing. Freelancing nu înseamnă neapărat să fiu doar specialist, înseamnă să mai îmi dezvolt și alte abilități, să mă cunosc mai bine, să caut, să trec peste anumite blocaje, anumite limitări pe care le am de la părinți, de la familie, de la societate, să arăt cu adevărat cine sunt eu. Eu sunt despre a te descoperi în totalitate, a ști cine ești, a fi încrezător în cine ești pe toate planurile vieții, în orice moment din zi. Antreprenoriatul mie mă oferă asta? Da, mă oferă. Freelancing mă oferă? Într-o măsură mă oferă. Atunci aleg partea asta. Și pentru mine partea de angajat nu este ok. Poate te angajezi, du-te ca angajat, învață ce ai de făcut acolo, apoi vină în lumea reală. Hai să mergem în lumea reală și vezi cu adevărat what it takes to be a freelancer sau antreprenor. Îți mulțumesc foarte mult pentru că ai acceptat invitația mea la acest podcast, pentru cum ai răspuns la întrebări și sper că te-ai simțit bine. Sper că v-a plăcut și vouă, celor care v-ați uitat la noi. Până data viitoare, salut! Ciao!